filmează. Ia mama tricou de jos să nu mi-e fată. Dar cum să uite-ți? Lasă să mai joace o leacă și după aia. Ia eu tu, Irene. Simona, ia eu tu. Lasă că încerc. Dar nu chinui spate. Nu chinuiți. Stai să uite mici. Nu, băi, nu chemie, nu e nervat. Și el se stresează. Lasă-o, mamă, ca să te mai nervi. Nu face să plângă, mea. Gata, lasă să joace. Miros de ce vă mușcă. Gata. Hai. Asta nu vedeți că plânge, măi. Nu mai face să plângă. Stângi luminile, Irina. Gata, lăsați cățelul în pace. Nu vedeți că o face să plângă? Gata. Lăsați-o în pace.